Nu mai faci abdomeni, Adriana. Ce livers, că nu poți. Haide, așa, haide. Așa, mami. Dă-lui. Scoate limba. Trage cu ochiul. Scoate limba. Trage cu ochiul. Da, mă, guriță. De guriță, tati. Mulțumesc. Zi mama. Zi, mama. Adriana, zi mama. Mama. Spune mama. Zi, mama. Tăresc dinții. Arată-mi dinții. Adriana. Îmi face abdomeni. Ce bestială e. Arată-mi dinții. Arată-mi dinții? Ăsta e să ți-l trec. 49 lei. Da. Mama. Mama. Zi. Tata? Mama, tata? Alo. Alo. Tschüss. Tschüss. Hallo? Hallo? Nu zici hallo? Am fost astăzi în farmacie și am cauzat tschüss și după noi. Tschüss. E ăsta cât 100 de plug. Nici cum nu poți să-l faci, nicio încă. Hallo? Alo. Nu zice aia. Ce foc faceți, măi? Cum zici la aia? Zi. Ce foc faceți, măi? Spune, Adriana. Zi. Zi, big băi. Big, Bye. big băi. Biba, biba, biba. Ce foc faceți, măi? Cum zici? Bia. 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 Trage Bia, cu da, ochiul. da. Bine, trage cu ochiul. Scoate limba. Tschüss. Zi tschüss. Tuș. Hallo. Alo. Mama. Mama. Tata. Tata. Unchiul. Tutu. Mătușa. Cica. Bunica. Bravo. Opa. De gurița tati? Bravo. Mulțumesc. Opa. Pa. Tschüss. Tschüss.